Ne uităm la femeia asta și putem fi cu toții de acord că arată ca o psihopată care a ajuns să lase fără suflare 7 bărbați, dar ce nu știe toată lumea e că de fapt a fost vândută de marea ei iubire și până și avocatul ei a lăsat-o la greu și a lăsat-o să primească pedeapsa cu moartea. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre una din primele femei criminale în serie din America, în sfârșit vorbim din nou despre o femeie și mai exact vorbim despre cuplul Bonnie și Clyde, varianta lesbienelor. Și dacă vi se pare cunoscut numele Aileen Wuornos, e pentru că un personaj din American Horror Story din sezonul Hotel, dacă nu mă înșel, a fost inspirat după această criminală. Știu că opiniile și părerile sunt împărțite în două, lumea care o vede ca pe o victimă și lumea care o vede ca pe o psihopată. Eu personal cred că they did her dirty foarte, foarte grav, adică nici măcar avocatul nu a încercat să o ajute să scape de pedeapsa cu moartea. Adică s-a ajuns până în punctul în care această femeie a trebuit să implore oamenii să îi dea odată această pedeapsă pentru că s-a săturat să aștepte atâta timp. Ne ducem de la începutul începuturilor. Aileen Wuornos s-a născut pe 29 februarie 1956 în Michigan și pentru că mama ei a născut-o când avea doar 16 ani, a trebuit să o dea spre adopție și cei care au adoptat-o au fost chiar bunicii ei. Ea a crescut alături de fratele ei Keith și Keith era cam singura persoană care îi arăta cât de cât puțină afecțiune, pentru că bunicii ei erau niște monștri, efectiv. Bunica ei, în primul rând, bea foarte mult și nu o băga deloc în seamă, o neglija, dar bunicul ei a transformat-o în propriul sac de box. Și nu vă gândiți că erau, nu știu, pedepse de astea când eram noi mici, ne mai dădeau o palmă la fund, ok, o chestie care nu e normală, by the way, dar erau efectiv bătăi. A zis la un dat o prietenă de-a ei că s-a dus cu ea acasă, a lăsat-o acasă și l-a văzut pe bunicul ei cum a scos cureaua și a bătut o jumătate de oră în continuu la fund, cât se uita la prietena ei pe geam, care efectiv stătea și era martoră la tot ceea ce se întâmpla. Și Aileen avea 6 ani în punctul ăsta. Din cauza că bunicul ei a făcut-o să urască bărbații în general, să vadă bărbații ca fiind o amenințare și văzând violența ca fiind un semn de putere, a ajuns să fie extrem, extrem de antisocială și la vârsta de 11 ani a început să schimbe favoruri intime cu toți băieții din cartier în schimbul țigărilor. Și unul din prietenii vechi care a fost martor la toate lucrurile astea a spus că toți băieții din cartier și-au pierdut fecioria cu Aileen. După ce Aileen a trecut printr-o copilărie teribilă, efectiv teribilă, a fost supusă bullying-ului, toți oamenii, la un dat, unul din foștii ei iubiți a spus că el de fapt stătea cu ea pentru aceste favoruri și când erau în public îi dădea cu șuturi în fund. Era rușine de ea pentru că toată lumea o batjocorea în ultimul fel, iar la vârsta de 13 ani Aileen rămâne gravidă și este obligată, la fel ca mama ei, să își dea copilul spre adopție, doar că de data asta nu l-a mai adoptat nimeni din familie și ea nu și-a mai văzut copilul niciodată. A născut acest copil, la vârsta de 14 ani bunica ei decedează, iar bunicul ei o învinovățește pe Aileen. Îi spune: din cauza ta a băut atât de mult pentru că a murit de ciroză, din cauza ta a băut atât de mult, tu ești de vină pentru absolut tot, ești efectiv o greșeală, nu trebuia să te naști, așa că Aileen nu are de ales decât să plece de acasă și să locuiască pe străzi la vârsta de 14 ani. Până la vârsta de 20 de ani a fost și arestată pentru furt, pentru condus sub influență, locuia pe străzi în Michigan, efectiv locuia în această pădurice într-un fel de cort și până la vârsta asta ea deja a început să lucreze ca femeie ușoară, să spunem așa. Își vindea corpul în schimbul banilor, băuturii sau țigărilor. Nu știu dacă știți neapărat cum este vremea în anumite state în America, dar ea a fost nevoită să se mute din Michigan în Florida pentru că era extrem, extrem de frig și nu puteai să locuiești pe străzi în astfel de condiții. Iar asta este vârsta de la 20 de ani când se mută în Florida, când se întâlnește cu acest bărbat de 69 de ani pe nume Lewis. Și Lewis, nu știu, eu când încep să filmez, toate numele le pocesc, ok? Suntem de acord. Acest bărbat de 69 de ani avea extrem, extrem de mulți bani, avea diferite iahturi, case, mașini și se căsătorește cu Aileen. Au stat căsătoriți câteva săptămâni, dar Aileena noastră era extrem, extrem de violentă și vreți să știți de ce a băgat Lewis al nostru divorț după câteva săptămâni? Pentru că nu e amuzant, pentru că Aileen l-a atacat cu propriul lui baston. Avea un baston, avea 69 de ani, ok? Într-un final, el a și reușit să scoată un ordin de restricție împotriva ei și Aileen ajunge din nou pe străzi, înapoi la jobul ei de femeie ușoară și să își vândă corpul pentru bani. Până la vârsta de 30 de ani, sănătatea ei mentală se duce din rău în și mai rău pentru că singura ei familie, fratele ei Keith, decedează la rândul lui și Aileen în punctul ăsta nu are bani, nu mai are familie, nu mai are pe nimeni apropiat și până la vârsta de 30 de ani este arestată de 5 ori.
ori pentru jaf, fur de mașini, falsificare de cecuri și alte ilegalități legate de violență. Acum, haideți să trecem la fapte și mai exact la toată aventura ei de ucis, pentru că da, vorbim despre o criminală în serie. În primul rând, marea ei iubire, vă zic, din cauza bunicului ei, ura bărbații și când a crescut mai mare a realizat că ea nici măcar nu este atrasă de ei, deși a fost căsătorită cu acest bărbat și deși e destul de clar că s-a căsătorit cu el pentru bani, ok, trecem peste, s-a întâlnit cu această femeie pe nume Tairia Moore și o să-i spunem Tai, ok? Tai a noastră, împreună cu Aileen, s-au văzut pentru prima dată și a fost dragoste la prima vedere. Suflete pereche, 3 ani de relație, în ăștia 3 ani, Aileen încerca, nu știu, să îi facă pe plac lui Tai, toată lumea le vedea împreună, deși, nu știu cum să vă zic, ele mergeau foarte des la acest bar și de fiecare dată când oamenii le vedeau, spuneau că erau destul de agresive, să spunem așa, dar mai mult agresive verbal, adică țipau foarte mult și ele voiau mereu să fie servite și nu știu, era genul ăla de cuplu enervant, foarte, foarte gălăgios. Dar hei, se iubeau foarte, foarte mult și locuiau în diferite moteluri. Asta pentru că au început să devină un fel de Bonnie și Clyde și să facă tot felul de jafuri împreună, să fure mașini. Au ajuns să fure mașini în punctul ăsta și, nu știu, erau parteneri în crimă, complici. Și da, ele se întrețineau prin aceste moduri ilegale de a face bani și pe lângă treaba asta, Aileen era cea care aducea banii în casă prin jobul ei nu prea legal, lăsând alți oameni să profite de corpul ei pentru, știți voi, pentru bani, logic, și Tai nu avea nicio problemă cu asta. Pe lângă treaba asta, Aileen mai și avea obiceiul să fure de la clienții ei și Tai era cea care se ducea la amanet să dea toate aceste lucruri în schimbul banilor. La un moment dat, Aileen a spus într-un interviu că ajungeau să facă în jur de $200-300 pe zi. În anul 1990, that's a lot of money. Ideea care era că cu tot mai multe jafuri, ele au început să folosească arme și lucrul ăsta le dădea din ce în ce mai multă adrenalină. Primeau mai mulți bani, aveau mai multă adrenalină și totul a început să se ducă din rău în și mai rău în anul 1989, când Aileen s-a întâlnit cu unul din clienții ei fideli pe nume Richard. Richard avea 51 de ani, iar 2 săptămâni mai târziu, după ce s-a întâlnit cu Aileen în această ocazie, a fost găsit într-o pădurice cu 4 găuri în cap. Din păcate, pentru că trecuseră 2 săptămâni în punctul ăsta și corpul nu mai era întreg, să spunem așa, nu au reușit să găsească nici o urmă de dovadă să înceapă o investigație, nu aveau nici măcar un singur indiciu să realizeze ce s-a întâmplat cu el sau cine a putut să-i facă una ca asta, dar în următorul an de zile, efectiv un an întreg, alți 6 bărbați au sfârșit tragic. Fac o mică paranteză, ei au găsit doar 5 corpuri. Unul dintre bărbați doar a fost dat dispărut și după s-a confirmat că Aileen a fost cea de vină. Dar practic, în total au fost 7 bărbați pe parcursul a unui singur an. Toți acești 7 bărbați erau găsiți în același mod. Minimul de găuri în cap găsite erau 4 și efectiv erau găsiți în diferite zone împădurite sau în locuri nepopulate și dacă cumva aveau mașini, bunurile lor erau furate din aceste mașini sau chiar mașina cu totul. Ce aveau toți cei 7 în comun? Ei bine, singurul lucru, polițiștii nu știau treaba asta la momentul ăla, era că toți cei 7 au ajuns să se întâlnească cu Aileen pe autostradă. O altă treabă foarte interesantă, unul din bărbați era de fapt un preot care avea foarte multe Biblii în mașină și el, într-un fel sau altul, încerca să găsească oameni și să, nu știu, să împartă această binecuvântare, să împartă aceste Biblii, să împartă vorbe despre, știți voi, religie, creștinism, etc. Ideea care era că lumea nu știe, nici până ziua de astăzi nu știe dacă acest preot a luat-o pe Aileen de pe autostradă pentru a profita de ea, pentru a-i cere aceste servicii sau doar încerca să o convertească. Și o treabă pe care am văzut-o, care mi se pare foarte, foarte interesantă, ideea era că toți acești bărbați au fost lăsați fără suflare de la, nu știu, o distanță foarte mică. Și automat, dacă erau mai mult de 4 găuri, da, 4-5 găuri în cap, se numește overkill în engleză, nu știu cum să zic în română, dar dacă tu încerci să lași pe cineva fără suflare de la o distanță atât de mică, una sau 2 găuri e de ajuns încât să-l lași fără suflare. Ori a fost din autoapărare sau pur și simplu a încercat să-l lași fără suflare, dar în momentul în care sunt mai mult de 4-5 găuri în capul acestui om, ai făcut-o din pasiune, ai făcut-o să te răzbuni, adică știai că omul ăsta a rămas fără suflare și tot ai continuat să tragi. Are sens ceea ce am zis? Cred că are sens. Dar de fiecare dată are sens, nu?
cred. Undeva cam după a 5-a victimă, prin iulie 1990, Aileen și Ty conduceau această mașină și această mașină era de fapt mașina unuia dintre acești bărbați care au sfârșit tragic, da? Și Ty conducea această mașină, dar o conducea destul de repede și a ajuns să intre cu mașina într-un copac și efectiv să o rupă în două. Cele două au sărit din mașină conștiente că această mașină era furată de la unul din bărbații care au dispărut, încă nu-l găsiseră. Au sărit din ea, au luat plăcuțele de matriculare și au fugit. Unul din martorii de pe stradă, din pietoni, au sunat la poliție și le-a spus: hei, vedeți că știți voi, a fost un accident și eu de fapt le-am văzut pe aceste două femei, au și luat plăcuțele de matriculare. După ce autoritățile au reușit să facă 2+2 și să realizeze că această mașină era de fapt furată de la acest bărbat și au cam dat seama că aceste două femei sunt de vină pentru 5 bărbați care au sfârșit tragic și au și reușit să facă 2 portrete robot, iar în mașină, ce să vedeți, au și găsit bonurile de la amanet. Asta e toată treaba, că gen, poți să scapi basma curată cu foarte multe lucruri, bine, mai ales în anii ăia când, nu știu, dovezile sau amprentele ADN nu erau atât de avansate, toată această tehnologie ca să găsească criminali nu era atât de avansată și puteai să scapi basma curată foarte repede. De ce păstrezi bonurile de la amanet? Nu zic că mă bucur că nu le-au păstrat, pentru că da, până la urmă le-au prins, dar mi se pare stupid câteodată. Dacă tot ești criminal, măcar fă-o cu cap, nu? 4 luni mai târziu ajunge să sfârșească și cel de-al 7-lea bărbat și cam aici aventura lor i-a sfârșit, pentru că autoritățile au reușit după un an de zile să facă 2+2 și să lege toate aceste crime una de alta, să se gândească: băi, eu cred că avem un criminal în serie în libertate, trebuie să-l prindem, nu? Și s-au uitat în toate aceste crime, dar le-au pus împreună și au realizat că la dispariția acestui bărbat au găsit mașina și au descoperit aceste 2 portrete robot și în sfârșit le-au publicat. Nici măcar le-au publicat până acum pentru că, până la urmă a fost un accident și aia a fost, adică nu era o crimă destul de mare, să spunem așa, dar acum vorbim despre 7 bărbați care au sfârșit tragic și au reușit să publice aceste 2 portrete robot, iar la o oră după ce au fost publicate, au și primit 4 telefoane diferite în care acești oameni anonimi, să spunem așa, au spus că cele 2 frecventează acest bar foarte, foarte des și numele lor este Aileen și Ty. Le-a luat în jur de 2 luni de la ultima ucidere să le găsească, mai exact în ianuarie 1991. Erau polițiști sub acoperire care frecventau aceste baruri unde au fost ele văzute și până la urmă unul din ei a găsit-o pe Aileen și a început să vorbească cu ea, a început să-i cumpere niște bere, au început să joace biliard și îi spunea că el este acest bărbat, are foarte mulți bani și că vrea să-și petreacă noaptea cu ea. Moment în care, atunci când a ieșit din acest bar, Aileen a fost arestată de toți polițiștii care o așteptau afară. Și acum, unde este Ty? Deja la câteva orașe distanțe, într-un motel. A doua zi a fost găsită de autorități și de aici, nu știu, de aici mă enervez eu. De aici mă enervez eu foarte, foarte tare, pentru că Ty știa absolut tot ce s-a întâmplat, nu a participat direct la aceste tragedii, să spunem așa, ea doar era cea care știa de tot ceea ce se întâmplă și ea era cea care ducea lucrurile furate la amanet, dar în tot timpul ăsta cât ele au făcut pe Bonnie și Clyde și părgeau magazine și furau din diferite mașini, de fiecare dată când intrau în probleme cu poliția, cele 2 erau complici, adică una era alibiul celelalte. Și acum când a venit la efectiv 7 bărbați cu un sfârșit tragic, Ty a fost de acord să o vândă pe Aileen, adică mai pe scurt să o facă să recunoască absolut tot și să dea toată vina pe ea ca să primească imunitate. Și da, Ty a primit imunitate pentru că a ajuns să o sune pe Aileen fiind în arest și Ty fiind momentan în libertate, cel puțin așa știa Aileen, și a făcut-o să recunoască prin telefon. I-a spus că au venit să o ia la întrebări pe mama ei, să o ia la întrebări pe sora ei și este foarte, foarte frică pentru că va urma să fie arestată. Iar Aileen, pentru că o iubea atât de tare pe Ty, a ajuns să îi spună că va mărturisi absolut tot și va lua toată vina asupra ei. Și ce nu știa Aileen în punctul ăsta e că toată această convorbire telefonică era înregistrată. Și vă spun că mi s-a rupt sufletul pentru că eu m-am uitat la videoclipurile de la proces și la proces s-a dat această înregistrare. V-aș da-o și vouă aici, dar nu se înțelege mai nimica, mai pe scurt v-am zis tot ce s-a zis în ea, dar Aileen efectiv nu știa că este înregistrată și în momentul procesului și-a dat seama că această convorbire a fost înregistrată și se vede pe fața ei cum mi s-a rupt sufletul în două. Pentru că ea a luat toată vina asupra ei, această femeie a primit imunitate și a fost vândută, pur și simplu. A fost... mi se pare teribil. Ați fost Bonnie și Clyde tot timpul ăsta și acum că vine pe viață și pe moarte, nu, ea e de vină, eu n-am făcut absolut nimic. Da, m-am dus la amanet să duc toate lucrurile astea pentru că mi-era frică de ea. Îmi era frică de ea. În 1992 începe procesul, iar motivul pentru care a comis toate aceste tragedii, ei bine, autoapărare. În primul rând, un lucru foarte, foarte important
important din acest proces. Primul bărbat, Richard, da, cel de 51 de ani, avea antecedente penale în legătură cu diferite infracțiuni intime, să spunem așa. Ați înțeles voi ideea? Și Aileen a ieșit în față să spună această poveste cu Richard. A zis că a fost supusă unor agresiuni intime și lumea era destul de confuză pentru că până la urmă vorbim despre o situație în care Aileen se află acolo într-o poziție de femeie ușoară, adică ea este acolo ca să își ofere serviciile pentru bani, pentru, nu știu, pentru țigări, pentru ce își oferea aceste servicii și ei nu înțelegeau cum ea poate să spună că a fost agresată în condițiile în care ea s-a pus în această situație ca să întrețină relații cu acest bărbat. Și ea a spus că Richard a luat această sticluță de picături de ochi care era umplută cu alcool sanitar și ăla a fost momentul în care el i-a turnat picături în zonele intime și în față și în spate, după care i l-a turnat pe nas și a continuat să profite de corpul ei, deși ea s-a împotrivit până la urmă. Și eu vă zic că ea a ajuns să recunoască după 12 ani că a mințit în punctul ăsta, a mințit la proces și cu toate celelalte lucruri pe care le-a spus, autoapărare și toate lucrurile astea, ea a mințit. Dar dacă stăm să ne uităm la proces, eu mă uit la această femeie și nu pot să-mi dau seama cum poți să ai o imaginație atât de bogată ca în momentul în care vrei să spui că este autoapărare, în loc să dai o poveste, nu știu, o poveste normală, ea a ajuns să inventeze acea... Mie nu mi se pare că e o poveste inventată. Pentru că dacă stai să te gândești, mamă, cine e această sticluță, măcar de inventa una mai credibilă, știți ce zic? Are sens ce am zis? Deci mie mi se pare că ea n-a mințit. Mi se pare, asta este opinia mea personală, puteți să aveți total altă opinie. Dar dacă ai inventa o poveste, de ce nu ai inventa una mult mai credibilă de atât? Știți ce zic? Într-un final ea a fost găsită vinovată pentru 6 din cele 7 ucideri. De ce 6? Pentru că al 7-lea bărbat nu a fost găsit nici până în 2024. Nu știm ce s-a întâmplat cu el, nu a vrut să spună absolut nimic. La proces, bineînțeles că Ty a depus mărturie împotriva ei. Fața lui Aileen spune tot. Și astfel Aileen Wuornos a primit pedepsa cu moartea, fiind una din primele criminale în serie din întreaga America care să primească această pedepsă. Au mai fost câteva înainte, dar Aileen este cea mai mediatizată, să spunem așa, este Ted Bundy printre femei. Și acum partea care eu nu am găsit, m-am uitat la foarte multe documentare, să spunem așa, alte persoane care fac true crime, să văd ce păreri au despre aceste cazuri și la niciuna din aceste persoane care fac true crime nu am găsit informațiile astea, cum ea a fost folosită timp de 12 ani de zile, efectiv 12 ani de zile asta să-și primească pedepsa cu moartea și în ăștia 12 ani de zile a fost vândută din nou și din nou și din nou. În primul rând, a fost vândută de marea ei iubire, da? Următoarea persoană, avocatul ei de la proces, în loc să se chinuie, să facă diferite apeluri ca să o scape de pedepsa cu moartea, să încerce să aducă ceva în față care, efectiv, eu nu zic că ea nu trebuia să primească o pedepsă, e clar că ceea ce a făcut trebuie pedepsit, dar nu să primească pedepsa cu moartea în condițiile în care ea nici măcar nu era stabilă psihic. Știți ce a făcut avocatul ei în următorii ani de zile? A început să vândă interviuri cu ea. Efectiv, să vândă interviuri, cerea $20,000 pe interviu și împărțea banii ăștia cu Aileen și bineînțeles că lua și el un procentaj destul de mare. Mi se pare teribil. Pe lângă treaba asta, foarte mulți ofițeri, detectivi care erau implicați în acest caz, au ajuns să vândă informații despre caz către diferite cărți, diferite stații TV care voiau să facă documentare și tot felul. Și pentru că ei ieșeau în public și își vindeau aceste servicii, vindeau aceste informații pe care le aveau despre caz, nu mai aveau voie să depună mărturie la proces. Deci ei făceau lucrurile astea cât procesul era încă deschis. Și practic Aileen nu avea martor, nu avea nimic. Ea a fost incriminată pentru simplu fapt că toată lumea încerca să câștige bani de pe urma ei și de pe faptul că ei știau atât de multe informații despre acest caz și mai ales avocatul ei care putea să obțină aceste interviuri cu ea pentru că ea era foarte deschisă, ea voia să facă aceste interviuri, dar pe lângă treaba asta mai și câștiga un ban și încerca să ajungă în public, ea încerca să facă aceste interviuri ca să ajungă să pară cât de nevinovată posibil. Pe parcursul la 12 ani am pierdut numărul, dar știu că sunt peste 12 interviuri, m-am uitat la atât de multe și cu fiecare interviu pe care l-am văzut am observat cum starea ei psihică se înrăutățește din ce în ce mai rău. 12 ani să stai, să-ți aștepți pedepsa cu moartea, să știi că va urma într-o bună zi, mi se pare o tortură. Iar lucrul care mi-a pus mie capac cel mai tare este Jeb Bush. Dacă nu știți cine este Jeb Bush, este
cine este Jeb Bush? Guvernatorul Floridei de la momentul acela și urmau noile elecții și nu știu elecții? Da. Și urmau noile elecții și nu știu dacă știți, dar în America pedeapsa cu moartea este o chestie la care foarte mulți oameni sunt de acord. Foarte, foarte mulți oameni. Și oamenii mei, știind de toate aceste lucruri pe care le-a făcut Aileen și cum, pe lângă treaba asta, ea făcea parte și din LGBT, să spunem așa, și automat lumea o ura din lucrul ăsta și oamenii mei voiau să o vadă cum primește pedeapsa cu moartea. Așa că Jeb Bush a încercat să grăbească acest proces. El era cel care a semnat mandatul ca ea să primească în sfârșit această pedeapsă și în America, ca să primești această pedeapsă, trebuie să treci printr-o evaluare a competenței mentale și el efectiv a încercat să grăbească acest proces încât această evaluare a lui Aileen a durat doar câteva ore. Se pare o bătaie de joc, în condițiile în care e clar că femeia asta suferă. Așa că fiind trădată de marea iubire, avocatul ei, oamenii care ar trebui să fie alături, oamenii care ar trebui să fie, nu știu, martori, să depună mărturie pentru ea și mai ales fiind trădată pentru politică, efectiv politică, Aileen a ajuns la sfârșitul acestor 12 ani să spună că ea de fapt este vinovată pentru absolut tot, a mințit cu ceea ce a spus la proces, a făcut totul din plăcere și că dacă nu o vor omorâ mai repede, atunci va ajunge să o comită din nou. Și eu sunt de părere 100%, puteți să spuneți orice vreți voi, am stat atâta timp să mă uit la toate interviurile cu ea, că ea de fapt a încercat să se învinovățească din ce în ce mai tare și să spună că minte, doar ca să-și primească odată această pedeapsă pentru că nu mai suporta după 12 ani de zile. A spus că ea vrea să se întâlnească cu Isus și că a ajuns să recunoască după 12 ani de zile pentru că acum este o mare credincioasă și că dacă se duce într-un final în ceruri, vrea să o facă cu conștiința împăcată și să își recunoască toate păcatele. Pe 9 octombrie 2002, Aileen Wuornos sfârșește prin injecție letală. Ca ultima masă, ea a cerut o cană de cafea și atât, a refuzat orice mâncare și ca să înțelegeți cât de deteriorată mental era, ultimele ei cuvinte nici măcar n-au avut sens. Aș vrea doar să spun că navighez alături de The Rock și mă voi întoarce ca ziua independenței cu Isus pe 6 iunie ca în film, cu o mare navă mamă și tot. Mă voi întoarce. I will be back. Despre ce film anume este vorba sau ce a vrut să spună eu liric, nu știm, dar asta doar dovedește că ea, de fapt, nu trebuia să fie supusă acestei pedepse. Nu mă înțelegeți greșit, din nou, nu spun că ea trebuia să fie lăsată în libertate în niciun caz, a făcut niște lucruri teribile și merita o pedeapsă, dar pedeapsa cu moartea a fost împinsă din motive politice doar pentru că oamenii au profitat cât de mult au putut, în condițiile în care acest caz și procesul a fost atât de mediatizat și lumea era claie grămadă pe tot acest caz, cum se întâmplă în 2024 cu P. Diddy, exact așa se întâmpla cu Aileen Wuornos în anii 1990-2000. Atât a fost acest caz, sunt tare mândră de mine că am reușit să-l fac, m-a interesat atât de mult, eu n-am vrut să-l fac o bună perioadă de timp, pentru că inițial m-am uitat la acest caz la Bailey Sarian și Bailey o iubesc pe femeia asta din tot sufletul, dar nu mi se pare că a intrat atât de în detaliu cu acest caz, adică pur și simplu a spus, da, a făcut 7 ucideri și vedeți voi, ea lucra ca o femeie ușoară și până la urmă a primit pedepsa cu moartea și a mințit într-un final. Dar când am început să fac research-ul în sine pe care îl fac eu de obicei, nu mi-a venit să cred cât de multe informații lumea pur și simplu nu le spune. Și da, ok, înțeleg că foarte mulți oameni au opinia că băi, a mințit și nu mai are rost să zic că ea de fapt inițial a spus autoapărare și tărără, știți voi toată treaba asta, dar mie personal mi se pare că a mințit. Nu știu de ce, nu știu, poate mi-a intrat în cap, m-am uitat la acest documentar, o să vă las link-ul în descriere, mi s-a părut foarte interesant. Sunt majoritatea interviurilor cu ea și este acest bărbat pe nume Nick, care era de partea ei și încerca să, nu știu, să o scape de pedeapsa cu moartea. Toate interviurile cu ea sunt, acum majoritatea interviurilor este un documentar foarte interesant. O oră jumate are, să știți, dacă vreți să vă petreceți o oră jumate să vă uitați la el și este și în engleză. Trecem peste. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și sunt sigură de fapt că foarte mulți știați deja de el, dar sunt tare curioasă dacă știați atât de în detaliu, dacă știați toate aceste lucruri mărunte, să spunem așa, care pentru mine nu mi se pare deloc mărunte. Și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru mine, vreau să vă mulțumesc din suflet că a stat până la final. Nu uitați să lăsați și un comentariu cu opinia voastră sau cu ce alți criminali vreți să mai vedeți videoclipuri pe acest canal. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Iar până trauma viitoare, stay safe! Motivul pentru care a comis toate aceste tragedii, ei bine, autoapărare. Mie mi se mișcă lucruri în camera asta, nu este nicio problemă.